Domnule, dar acum sunt scene apocaliptice, sunt astăzi m-am bătut de zdravân acolo, m-a așteptat la ușa laboratorului, era el în dos la pavilion, acolo mi-a fost fost acolo când mi-a fost interviu. Și cum am apărut de la 945, m-am dus, am vorbit la minister, că n-am semnal acolo la mine. Și când m-am apropiat de ușa laboratorului, a venit, domnule, fuga de după ușa pavilionului, fuga. Și m-a luat, domnule, la bătaie, la fugă, l-am ascuns de gât, mă. Și după aia... Că cine v-a luat la bătaie? Asta de 200 de chile, domnule, direct. Asta n-ați iut, director? Da, domnule, rotundă și nu... Da, mă, nu pare a fi un violent ăsta, totuși. Doamne, el a primit lecții de la Asaz, de la Simeonescu, domnule, deci oricum, parcă v-am spus de misiunea aia de chinul. Ei vor, deci vor să mă scoată orice, adică ei mă, să mă detem să plec de acolo. Dar v-a bătut, ce motiv a avut acum? Nu știu ce motiv, nu știu. Salvare, am înțeles. Dumne, după aia am văzut că am ieșit afară, am fost pe trete și am încercat din nou să vorbesc la minister, că zice că el îmi întrerupe curentul, cred că de asta îmi întrerupe curentul ca să nu lucrez, nu mai este pe laboratorul meu. Și am sunat la minister, am vorbit și la director de cercetare și la cabinetul ministrului. La care minister? La agriculturi, la pachirii mea asta, dacă am vorbit direct la cabinet cu secretar, s-a mai vorbit cu cineva, nu știu, un set de cabinet de-a lui Dracu să ia. Și mi-am vrut să vorbesc din nou, așa am vorbit la director de secretar, la doamna Giur, care e ministru secretar de sala cercetare. Și am spus, domnule, te conte, nu-mi dă voie, domnule, să lucrez, nu-mi dă voie să trăiesc, îmi încalcă dreptul constituțional de muncă, articolul 4 din Constituție, tot fel, 22, dreptul la existență, la viață. Și unul din ei, domnule, am văzut chiar acum am vorbit și a zis că o să ieși de-a drumul la curent. Deci eu când veneam sus, eu n-am înlămit, iar atunci a venit de după ușă, domnule, și nu am vorbit. Dar unde a vorbit? De acolo, din stațiunii, de undeva? Din stațiunii? Eu m-am dus acolo în spatele pavilionului. Ca să n-am semnal. Da, ca n-am semnal în birou, da, sigur că... Și el tot, întotdeauna, el vine să mă, eu, deși, pentru că el tot timpul mă bate, eu am închis ușa, deci eu stau cu ușa încuiată și, deci mă duc numai și dimineața, dacă nu este nimeni la conic, mă bate de mă rup, mă izbește de toți pereți acolo. Dar care e motivul? Pentru ce procedează așa? Și vă explic și după aia când am ieșit pe trete, am coborât și am vrut să vorbesc la mine. Și el mă fugărea după aia prin pe-aș făcut prin curte, doamne, și bă, era și Nechifor, fratele Nechifor la șofer, și că din ușa parcă mi-a spus, dar de ce îl bateți, de ce trageți în direct, să-l dăm, am dăm. Și dăm acolo lângă urși, deci am picat jos și am, nu mai m-a putut, am căzut într-o stare de semi-inconștiență, așa, și am chemat, că am sunat la 112 și mi-a zis că mi-a dat pentru salvare. Și salvare, eu știu când a venit și când a venit sau unul dintre ambulanțiere, nu l-a la mișto, dăm, și că s-a duc presa, se chem presa, și nu dăm de cum știți, abia bolboloseam. Ei, dar ce vreți, presă cu ulei sau presă de paie? Cine e ăsta de pe ambulanță o procedură? Da, domnule, așa făcea, deci eu s-a duc presă. La ce ori s-a întâmplat toate astea? Deci la 9.45 am început eu, așa, cred că pe la 10. Ambulanța pe la 10 și ceva, oare nu? Da, zic, dar a venit să zic, acolo m-a ținut 10 minute în 15, deci eu nu mă puteam ridica așa. Deci m-a ținut 10 minute pe întins așa și îmi făceau rechizitoriu ca la procuratură, că dacă mai am vreo boală, dacă cumva am fost internat la psihiatrie, eu și-l întreba pe ăla de frambulă, că dacă nu mă ridici cu o operez să-mi dă amendă de 2000 de lei, asta amenințare la cel de pe ambulanță? Da, domnule, nu știu cum îi spune. Dar nu știu, domnule, n-am idee, deci nu știu cum mă interesez cine a trimis ambulanță la ora 10, vezi ceva la... Bun, și ați ajuns la urgență? După aia m-a urcat în mașină, când nu mă putea, și când am urcat în mașină, știți, în salvare, acolo știți că nu...
nu e, cum să zic eu, m-am put, m-am predicat în picioare și nu știam, m-am atins, nu știu, era o sacoșă de ăsta. Zic, domnule, fii atent, zic, aici nu-i la cruș, mă, domnule, și zic, am bun, n-am. Ei, după aceea când m-au pus tensionez, au văzut că e 19 de ata sau au... și m-au dus la spital. Deci la urgență, a fost la urgență, am stat până la ora 1 jumate, mi-a făcut de investigație doctorul Afetai, cu, mi-a făcut radioscopie, radiologie, ecografie, nu m-a consultat, mi-a luat tensiunea de 17, 173, acum a fost să zici. Și am temut-o și când nevastă-mi a stat cu mine, era la serviciu, a venit la mine, la... V-a stabilit vreun diagnostic, ceva, contuzii? Nu, după aia m-am dus la, nu scrie aici, nu știu, dacă am, și m-am dus la, după aia la medicină legală și m-am dus cu ăla, nu avem nici buletin, nici bani, o că avea nevastă, am pus, am, mi-a luat amprenta și am pus pe hârtie aia lor. Și m-a consultat, cred că fi constatat ceva, dacă m-a întrebat să vedeați cum așa că să bătut așa, să știu, să doamnă, nu știu ce mă dă, mă dă, mă dă tot corpul, că sunt bătut așa, să mă, și mă dor organe interne, că și așa acum mă dor organe interne, că am venit cu nevastă mea și acum eu am pregătit o plângere penală când mi-au blocat mașina cu mașini lor acolo în cinta stațiunii, nu mă lăsau să plec la ora 4, 4 și un set acasă, da? Nu, asta s-a întâmplat pe 4 iulie, doamne, înainte de a pleca la minister. Și ei s-au dus la minister să-mi radă proiectul de la, de la finanțare, doamne. Da, doamne, cu unul și cu unul lecătușul din minister au vrut să... să-mi radă la finanțare. Dar sunt atât de nevolnici, nu realizează un program de finanțare educativ în prestigiu. Poftic? Zic că ei nu realizează cu un program de cercetare, este un brand, un prestigiu pentru nu, să nu interesează ei, bă, să scape de mine, doamne, i-au fugărit pe toți, că eu nu, eu nu vreau să plec așa cu una, cu două, dar după evenimentele de astăzi, nevastă zic, nu mă mai lasă, doamne, eu am nevoie de mine, doamne, nu de, de borgole de asta. Bun, și care, ce gândiți să faceți în continuare? Dar nu știu, mă uit la Ciorescu, toate problemele au plecat la Ciorescu. Ce Ciorescu facă, spunea, abur de condidat, știți, nu? De la Zidirea Romei. Da. Ei, totul a plecat la Ciorescu. El l-a dus, și acum nu vrea să recunoască, dar văd că acum omul ăștia... L-a dus pe cine? Pe nici vă dori, el l-a dus acolo în stațiune, el i-a dat casă, el i-a dat teren, el i-a dat acolo din renciul ăla. Da, domnul director Ciorescu m-a sunat și mi-a spus că a fost bătut. Da, domnul, dar și văd că și el nu se prea implică, i-a spus de regină, dar nu știu ce să facă, e pensionar. Da, e pensionar, dar uite, da. Da, uite ce a făcut, l-a dus pe ăsta, bine că l-a dat și el, i-a dat și lui cu șupul în fund. Dar nu știu ce să fac eu, domnul Rotunde, ce să fac, nici nu am cu cine să mă sfătuiesc așa. La președintele Academiei, la sa, cât mai are brumă de omenii în el, nu, dar eu a primit ordin de la el și de la Alaca, de la Simionescu, domnule. Deci să mă răpună cu orice echipi, inclusiv cu bătaia. De la poliție, de la parchet, de la DNA, da, la uite, alea care le-a depus. Da, nu, n-am primit nimic, n-am primit. Uitați, Vara, de câte ori sunt la 112, nu vor să vin la popor atunci când sunt eu. Când sunt în echipă, vin urgent. Așa, după aia... am la prefectură și le-am trimis vreo 15 documente cu plângerile mele ce le-am făcut cu domnul. Deci nu văd că nu s-a șeșit nici măcar. Sunt vacanță, domnul doctor. Dar știu, dar nu orice, dar nu că eu nu văd. Am să scriu un material cu ce s-a întâmplat astăzi, dar nu văd cine să acționeze, că atâta vreme cât prezentă. Păi da, da. Nu, dar nu-i prezentă. Poliția nu acționează pentru că îi dă dreptate lui Nisifor, deși știi că ăsta e un infractor ordinar. Atâta vreme cât de la
Dar nu niciun interes, deși știu că președintele Academiei cerceta la București în mai multe dosare. Nu știu în afară de a scrie. Păi nu, dar și eu, nu, că eu nici nu v-am cerut dumneavoastră de capul meu, că dumneavoastră mi-ați arătat, poate a fost factorul cel mai important în apărarea patrimoniului Popoușului. Cred că a fost, sigur, nu suscrim, cu siguranță a fost, a mai scris ceva, da, așa, și văd că și nici presa, văd că astăzi n-am văzut niciun semnal, că am fost poate de mâine, că am fost, că au venit presa acolo, m-au luat, mi-au pus transfocatorul în față, acum, în ambulanță, le-am povestit eu cât am putut și... Uitați-vă, da, să știți că Nechifor s-a cumpărat imagini în presă și presa... De curte nu o să spun adevărul, sau da, da, să tratează cu superficialitate subiectul. Da, uitați-vă și au venit de acolo, la TLM, cred că eu știu ce o fi înregistrat, de o să mă scoat pe mine vinovat, nu? Nu știu, nu cunosc, da. Că activitate, nu știu. Da, știu, da, dar și dumneavoastră când vă întoarceți în activitate? De la 1 septembrie, când noi plecăm în dată în Carpată Meridională. Da, știu, mi-a spus că aveți și urmări. Da, n-am rezolvat niște probleme ale asociației culturale să termin de rezolvat, ca să putem pleca și apoi și cameramanii încă nu-l disponibil. Deci am aici, da, când am venit aici la medicină legală pe drum, așa că m-a dus nevastă-mea până la medicină, m-a sunat un băiat Moroșan și că a lucrat cu dumneavoastră. Da, Maria Moroșanu, dar da, și... avem grijă că e un personaj foarte dubios, de altfel a fost și condamnat pentru furtul de icoane din Biserica Cristești. Da. Este un tip care scrie dacă e plătit. Da, nu, că nu mi-a cerut nimic așa, da, nici da, nu mi-a cerut dumneavoastră, dar cu siguranță o trata cu niște fost. Oare, în sătul, dar Chiorescu mi l-a dat, el m-a sunat. Este, domnul doctor, este omul care scrie plătit. Deci nu dă banul de partea ăluia, da, nu l-a fost de dreptatea. Da, nu, eu nu l-am chemat, eu nu... De ce da, mai... Da. Și apoi el nu se știe unde lucrează ăsta. Apoi dacă nu știe... Dar nu știe de... nimeni site-ul ăla probabil în afară de el, că nu-l bagă nimeni în seamă, pentru că cei care îl cunosc îl știu că este periculos, că este un condamnat și îl evită. Nu știam că n-a făcut, eu a zis să mă întâlnesc în seara asta cu el, să vorbesc, să nu știu. Da, eu nu am nimic împotrivă să vă întâlniți, dar să nu cădeți în capcană. Am, da, da. Să obțină informații la dumneavoastră și o să-i folosească în favoarea unui Nichifor care îl va plăti. Pentru că el va lua legătura cu Nichifor și Nichifor cu siguranță o rezolvă rapid cu bani, pentru că ăsta e stilul lui cu presa. El și cu mine a încercat să mă plătească ca să nu mai știu ce am scris pe bune, pe adevărat. Da, categoric, da. Și am spus că eu nu fac dreptate pe bani, eu fac dreptate pe... Da, mă uit la minister, dar m-am trimis două memorii și văd că mi-a trimis de la cercetare o doamnă un răspuns, că, adică prin unitate, probabil de ce a pornit toate, că... Proiectul meu este în continuare, s-a făcut recetă, că eu am făcut memorii că ei au vrut să-mi preupă finanțarea, că referatul meu, proiectul meu s-a făcut recetă la faza 2 și este în continuare, propus pe finanțare, că nu știu ce, și face nouă lege cercetă, organizarea cercetării, cu sau dacă avem sugestii, și la urmă îmi spun dacă am amenințări din partea persoanei respectiv, să mă adreze justiție, și aici mi se pare clar că nu pot ei să... Dar eu cedeam un răspuns calificat la ministru, domnule, și vă că întâlnit să apare. Eu în fiecare zi aproape spun la cabinetul ministru și văd, amintesc că acum îmi cunosc telefonul și nici mai răspund. Ministrul Agriculturii, Irimescu, e foarte, foarte controversat, are probleme. Da, nu, dar vă că am venit, în loc să vin să rezolv probleme, poate l-am venit la târg, la Popoul. Că m-a uitat după aia, că i-am pus și articolul ăla pe care l-a scris dumneavoastră, ieri am trimis un alt memoriu. Și mă uitam la articolul ăla al dumneavoastră, nu-i extraordinar. Aveți așa niște, cum să zic, cu o filoane așa de...
Da, bine, domnule, da, adică... eu am scris niște lucruri care au corespunzabilități, problema este criteriul. Dar au impact, deci rândurile respective au impact, domnule, deci nu sunt fade, nu sunt... Când mă uitam așa, domnule, adică ce expresie au, expresivitate au rândurile alea, da, care de-asta... De-asta eu vă spun atâtea când scrie Adrian Marcu, parcă nu, dar când scrie dumneavoastră atâtea le articulat la realitatea... Da, în fine, haideți că o să mai ies în legătura cu dumneavoastră. Eu am să încerc să scriu un articol, dar în sfârșit din săptămână, chiar dacă mâine, o să le reiau și luni. Da, luni, da, probabil, nu știu, dar eu mă duc acum la poliță, depun cererea asta, dar nici poliția nu mă mai ascultă, domnule, de aici la, nici la parchet. Eu am impresia că toate instituțiile statului, domnule, și parchet, și poliție. Există o influență foarte puternică a lui Nicifor și la poliție, și la parchet, unde eu nenorocire cu parchetul ăsta, cel puțin parchetul de lângă tribunalul Botoșan, conduce și ca cel mai dur securist care l-a avut. Dar cum îi spui? Cum îi spui? Raluca Stoicescu. Cum? Raluca Stoicescu? Da, este fata, ofițer securitate Stâncescu, cel care îi bătea pe intelectuali botoșaneni la Stâncescu. Stâncescu sau Stoicescu? Stâncescu. Stâncescu la Stâncă, da. Da, Stâncescu, deci și atunci... stai că a fost ofițer știut, unul dintre cinei doi. Făcea cercetări, da, cu refecțiuni, voi, cu caracoloane, da, cu... Da. Este profesorul Petre Curcă care explică în ultima lui carte, Revoluția la Botoșani, explică cum îl teroriza Stâncescu la subsolul sediului de pe bulevard. Da. Maestru, dar eu vreau să vă întreb așa, să vă cer un sfat. Eu cum mă pot lupta cu toate instituțiile astea, domnule? Deci ei sunt interesați ca să distrugă poporul, ca să se împarte, ei, că e singura zonă în care nu s-a construit nimic prezidențial. Atâta vreme cât DNA-ul să vă ata și complicii cu asta și tot mai și DNA. Asta se va întâmpla, pentru că sus la București, până când Gheorghe fiind președintele actual al Academiei, nu va fi trimis după gratii, iar Simionescu nu va fi trimis la pensie, acolo jocurile continuă să facă. Ați văzut că o distrus Institutul de Cercetări Alimentare. O distrus cercetarea aia pomicură de lângă... De la Băneasa, pe care este anchetat acum în dosarul cu Suică. Acum președintele Academiei va fi condamnat cu executare, pentru că nu mai poate fi de acus. Da, dar uitați-vă, până atunci de ceva, nevastă să venit cu mine, s-a dus că m-a oprit tot direct acolo la secretar și i-a spus și ea, i-a spus că nu m-a mai las la servici, că vreau să aibă liniște, că vreau să-ți dea proiectul și deci am bușluit un pic, cum să spun ea să las proiectul, ăla e proiectul meu de... Da, bine, domnul doctor, am... Nu, dar ei asta așteaptă ca să plece, dar eu să cedez sau să mă duc acolo și bătut în fiecare zi. Eu știu că voi fi omorât, domnule Rotondo. Nu cred că poate să meargă până acolo. Ei încearcă în fiecare zi să vă boicotez activitatea de cercetare ca să vă compromită profesional. Dar n-are cum să mă compromit, eu am acum, am faze, oricum, dar eu, chiar dacă mi-e sabotează activitatea, eu mi le fac acasă sau mă duc la, mi-am făcut două microlaboratoare la partenerii mei, la doi parteneri. Deci eu mă țin de profesie. Dar cercetarea asta ultima care e proiectul actual în derulare, e cercetare pe temă genetică sau ce temă? Este genetică, biochimică, imunogenetică, genetică moleculară cu matematică și informatică. Deci este un concept. Dar ce să obțină prin proiectul ăsta de cercetare? Deci asta este, deci eu știu ce abordez, este biodiversitatea la specia ovine, la ovine. Uh-huh. În conceptul ăsta general al biodiversității stabilit la summitul Pământul de la Rio de Janeiro din 1922 și este concept modern în comisiile europene din 2006 și 2012, sunt capitole speciale pentru păstrarea conceptului. Ce aplicativă a acestei cercetări? Deci se urmărește ca să se conserve patrimoniul genetic sănătos, să nu
să nu dispară prin fel de fel de aspecte de asta, nu inginerie, dar sunt, este tentația asta de a obține profituri cât mai mult, cât mai mare, în timp cât mai sunt. Modificări genetice. Da, tot, da, da, da. Și introducerea, scoaterea unui gen din... Da, pe exact, da, ei făcând asemenea crucișări, asemenea alte creații biologice, îngustează fondul de gene, bazinul de gene. Și atunci duce la degenerarea speciilor, a raselor. Și dumneavoastră, prin cercetarea asta, conservați specia de bază. Da, specia. Ce o vindec, aduc contribuții, deci privind conservarea biodiversității și sporirea diversității prin ca sisteme operaționale folosind genetica, pe palierea, diferite palierii ale genetice, genetica biochimică, imunogenetică, genetică. Și ce costă? În observare pe microscop sau în idei statistici sau în matematice? Nu, deci eu fac determinări de marcă genetici din sângele animalului. Deci stabilesc anumite însușirile genetice ale animalului. Ei, eu asta trebuie făcut o interpretare statistică. Eu nu mai fac prin statistică matematică, clasică. Eu abordez concepții noi de statistică informațională, deci energie informațională, diversitate genetică, corelație informațională. Deci aduc noutatea asta că v-am spus proiectul ăsta intrat... Asta e important, proiectul în sine. Da, aducem noutate de cuantificarea biodiversității la specia ovină prin concepte statistico-informaționale utilizând markerii genetici. Deci, dar sunt cercetări de vânt, deci acum în genetică, deci se discută numai problema markerilor, ceva număr, e demodat aproape. Da. Deci ce se discută acum, se discută despre markerii genetice, este cel mai fascinant capitol al cercetării genetice, biomedicale, biologice, cum vreți să luăm. Și plus de asta este o cercetare interdisciplinară, pluridisciplinară, în care mă bazez în interpretarea fenomenelor de biodiversitatea, mă bazez pe concepții de matematică, de informatică și, evident, fac softurile respective ca să vină în sprijinul celor care aplică să cuantifice cât mai bine diversitatea la anumite rase, la anumite specii, că asta se poate extinde și la, nu numai la specia ovină, asta poate fi folosit la toate speciile de animale de fermă, da? Este greu ca deci un zootehnist sau un agronom care a lucrat toată viața numai cu metru și a măsurat oile la gât sau la picior, e greu să le impui lor să facă studii de telesegmentaritate, adică de prospectarea universului interior la nivel de genă, la nivel de alelă, ce să mai discutăm, la nivel de moleculă. Nu uitați prea multe tehnice. Da. Bine, eu o să vă mai contactez să văd. Da, mai este ceva spus, am toată stima pentru dumneavoastră, toată deferența față de dumneavoastră, că de când ne-am cunoscut noi, din 2002, cred, 2001-2002, deci a fost un gentleman pentru mine, deci eu n-am niciodată voie să mă supăr pe dumneavoastră, chiar dacă eventual mă găsi criticat vreodată, nu m-a criticat niciodată, dar chiar dacă o să fie cazul să mă criticați, eu nu am voie să mă supăr pe dumneavoastră. Bine, exact ca și pentru academicianul Hera la fel, nu am voie să mă supăr pe acel om pentru că mă respect atât de mult. Numai că uitați-vă ce se întâmplă la Academia de Științe Agricole și Fizice. Deci ei, eu v-aș da o înregistrare, o descriere cum e cu acțiunea rechinului, domnule. Cum au vrut, cum vor să mă elimine din... Da, hai, o să-mi trimiteți aia. Puteți să-mi trimiteți e-mail? Da, o să vă trimit, dar eu face parte într-o plângere penală la DNA, că avem vreo patru, și am explicat și acțiunea rechinului. Eu am sistematizat toate aspectele dumneavoastră din plângerile penale. Da, așa. Ca în septembrie, când eu... Așa, da, acum. Da. Sinteza lor, pentru că ele sunt ample. Nu au pentru sucitor trebuie să-i asigură. Da, de acord cu dumneavoastră, da, eu vă înțeleg că trebuie predat și... Noi am pregătit și din septembrie o să încep să reiau da. Subiectul ăsta.
până atunci poate sclariți că anumite treburi și la DNA. Da, să vedem, poate apare nouă lege a cercetării, poate apare nouă lege a cercetării ca să-i radă pe la afară de acolo. Nu, este ceva, eu nu știu, eu trăiesc în irealitate, mai este, eu nu cred că trăiesc asemenea, mai ales astăzi. Nevastă mi-a zis că nu mă mai lasă la serviciu. Bine, ai, nu, că pasiunea și legătura dumneavoastră cu cercetarea... Că ce-o mai uitat, astăzi trebuia să fac... Trebuia mi-au solicitat de la curs să fac o lucrare la simpozionul din toamnă. Că mi-au și spus, fără dumneavoastră, simpozioanele n-au farmec. Deci, nu... Da, bine, bun, haideți cum mai discutăm. Da, bun, mulțumesc, mai este pentru atenția pe care mi-au acordat. Vacanță plăcută! Să-i frumos, la revedere!